Bună, dragii și dragile mele! Nu am cum să nu râd în hohote de ce mi se întâmplă. Am început acum 2 săptămâni ceva algoritm de manifestare. Am plătit reclamă la Facebook și nu numai. Am făcut pe YouTube una și alta în ideea că să fie algoritmii mulțumiți, nimic, nicio mișcare. S-a întâmplat, să zicem, o chestie neplăcută, da, în plan online și m-am mâncat undeva să iau atitudine la un mod neutru, adică să spun exact din punct de vedere al omului care vede dincolo de ecran, oarecum făcând parte din lightworkerii planetei, pentru că nu sunt eleva persoanei în cauză sau n-am avut contact, n-am fost la cursuri la dumnealui în plan fizic real, nici nu-l cunosc. Am citit cărțile, este normal, așa cum am citit și Biblia, așa cum am citit și cartea de fizică și cartea de limba română și cartea de istorie în școală, spre deosebire de voi care ați citit doar Umbrele lui Grey, am citit și cărți de spiritualitate. Le-am citit și în română, și în germană, și în engleză de diversi autori. N-am știut că este o crimă să citești. Românul spune, ai carte, ai parte. Deci am făcut un text neutru în care am atenționat atât ca om care vede dincolo de gard, cum spun eu, am spus și părerea mea ca jurist. Mai ales că această organizare de hate în online trebuie să insist să înțelegeți, conform legii penale, nu doar românești, ci și internaționale, acest hate în online, distrugerea imaginii și a psihicului cuiva, mai ales că majoritatea celor care aruncă cu hate sunt cu studii de psihologie la vedere, și asta spune multe, au constituit cu știință sau fără știință, iar cei care dau like și share și comentează susținând acest hate, participă și sunt complici la o infracțiune, la un grup infracțional organizat. Ce a fost cel mai comic pentru mine ca om? Deci când am plătit reclamă, vreau să promovez, am creat, să zicem, un set de orgoni și am vrut să-l plasez mai vioi pe piață. Am plătit publicitate, nimic. Nu m-a văzut nimeni, n-a comentat nimeni, nici măcar like-uri. Da? Și pe bani și nimic. Acum am postat un text neutru în care am zis, măi, potoliți-vă, există justiție, justiția nu se face în stradă, nu se face la televizor, nu se face urmărind telenovele turcești. Se face de către organele, nici măcar de către organele de cercetare penală. Acestea au doar rol de a strânge probele, procurorul le pune frumos într-un dosar, face rechizitoriu și trimite la judecătorie, la tribunal sau de unde este competența. Ok, dar de aici până la stigmatiza tot și să nu accepti, deci în orice instanță, în orice proces, sunt martori aduși de apărare, martori aduși de acuzare, deci toată lumea are voie să se apere și să-și susțină probe cauza. Dar ce este într-adevăr amuzant, pe de-o parte, viralizarea acestei postări, text în care e mai mult juridică decât spirituală. N-a citit-o, bineînțeles, nimeni până la capăt ca să înțeleagă despre ce este vorba acolo. Am dat chiar și indicații victimelor unde să se ducă, ce se reclamă, dacă sunt victime. Ok? Dar în comentarii, la un moment dat, cineva mi-a reproșat că râd. Și am zis, e normal să râd. În viața mea, eu vreau să mă simt bine și să râd. Viața mea nu se rezumă la Facebook, nu se rezumă la prostiile din capul vostru. Deci eu sunt un om care muncește, își face treaba lui, nu mănânc din frigiderul nimănui și pe voi vă arde foarte tare și e deja virală treaba că râde Simonel. Măi, deși asta a devenit infracțiune, sunteți mortali, pe cuvântul meu. Ca să vă zic ceva, să vă enervați și mai tare. Și eu am avut poate supărările mele în viață și asta, dar trebuie să recunosc, au ajuns la mine, într-adevăr, foarte puține persoane din România care să participe la cursurile mele, la ce fac eu, dar trebuie să recunosc că cei care au venit
de la domnul Ovidiu Dragoș Argeșanu, maestrii formați de dumnealui și maestre, da, sunt niște oameni extraordinar de bine pregătiți, cu facultate, neabuzați, nevătămați, cu creierii la ei, au joburi serioase, lucrează la terapie intensivă, lucrează cu oameni și ajută efectiv oameni în plan fizic real. Așa că eu nu am absolut nimic cu dumnealui să spun nici de bine, nici de rău, pentru că nu-l cunosc decât din cărți. Cât despre cineva a dat citate din cărți și m-am uitat și eu ce perioadă a fost când acele cărți au fost scrise. Era în perioada în care toate vă băteați să mergeți la Shadows of Grey, marele film artistic în care unul bătea pe una breaua la poponeț, și era în mare vogă Sandra Brown. Sexul vinde, e doar chestie de marketing. Am ieșit să vă spun doar că o să râd în continuare și n-am decât să mă stric de râs când văd cât marketing și publicitate îmi faceți gratis. Chiar, nu știu, îmi faceți publicitate ca om spiritual și purtător de cuvânt al spiritualității sau ca jurist, poate mă întorc să dau cu știința juridică în voi. O zi frumoasă în continuare, mulțumesc de publicitate și dați înainte, dați că mie îmi place.